bine v-am regăsit la un nou video. Mă scuzați că n-am mai postat de mult. Și da, acum am făcut cumăsarea pentru că pe ele le-am avut la mine. Și o să vă prezint câteva din ele. Frankie, haide refera. Pe ea. Următoarea este Dracul Laura. După aia Claudine Wolf, sora lui Claudine Wolf. Da, și Frankie a venit pe role. După aia ea. Și clasica Abby Bonable. Da, și doar vi l-am prezentat pentru că, fetelor, încetați. Da, și doar am vrut să prezint. Da, mă scuzați. Și Cleo, încetează. Și doar am vrut să vă prezint câteva păpuși. Și dacă mai vreți videoclipuri de genul, să scrieți în comentariu. Și acum o să vi le arăt pe toate. Da, da. La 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 la. Gata, fetelor, că m-au omorât aici. Da, și dacă v-a plăcut, dați-ne un like, un share și un subscribe. Și dacă am greșit undeva, să-mi spuneți, pentru că nu vreau să am dislike-uri. Și acum, dacă v-a plăcut, dați un coment și atunci o să mai facem videoclipuri de genul ăsta. Exact. La revedere!